Anul 2026 pentru zodia Berbec. Prin refuzul tău nejustificat de a furniza anumite informații utile anumitor persoane, în prima jumătate a lunii ianuarie vei declanșa circumstanțe nefaste de natură karmică, adică vei suporta consecințele faptelor tale rele din viețile anterioare. Dincolo de asta, puternica ta dorință de a reuși îți va aduce în a doua parte a lunii ianuarie frumoase realizări acasă, spre bucuria întregii familii. Toată lumea te va aprecia în luna februarie datorită tenacității și a concentrării pe care o ai asupra obiectivelor importante. Totodată, abilitățile tale de negociator te vor ajuta să îi determini pe cei din jur să contribuie la ajutorarea unei persoane aflate în dificultate și pentru această faptă bună vei fi recompensat de destin. Pe de altă parte, teama de a-ți asuma responsabilități îți va crea în a doua jumătate a lunii februarie probleme financiare, deoarece nu vei reuși să mai dobândești bani siguri pe care te bazai. Atitudinea ta dominatoare din prima jumătate a lunii martie îți va aduce mai multe nereușite în diverse planuri. Pe de altă parte, dacă vei avea relații armonioase cu colegii de muncă, pe tot parcursul lunii vei obține bune rezultate în activitatea ta profesională. În același timp, datorită modului corect în care înțelegi realitățile vieții, vei avea o armonioasă relație de cuplu. Refuzul tău de a înțelege nevoile altora din primele 20 de zile ale lunii aprilie va declanșa conjuncturi nefaste datorate karmei tale negative, adică vei suporta consecințele faptelor tale rele din viețile anterioare. Totuși, în ultimele 10 zile ale lunii, atitudinea cooperantă pe care o vei adopta va activa karma ta pozitivă. În plus, în primele 10 zile ale lunii aprilie vei fi apreciat pentru intelectul și agilitatea ta mentală, dar în ultimele 20 de zile această apreciere se va diminua din cauza unor decizii neinspirate. În altă ordine de idei, prin asumarea unor responsabilități, în ultima jumătate a lunii, problemele de comunicare și cele de deplasare se vor rezolva. Dorința ta de a evolua spiritual te va determina în prima jumătate a lunii mai să faci sacrificii și să ajuți o persoană aflată în impas, faptă bună pentru care vei fi recompensat în viitor. În plus, dorința ta de echilibru și armonie îți va aduce rezultate bune în plan profesional. Totodată, în a doua parte a lunii, vei face eforturi suplimentare pentru a găsi soluția corectă la o problemă de sănătate și cu perseverență vei reuși. Puternica ta dorință de a reuși îți va aduce în primele 3 săptămâni ale lunii iunie majorarea veniturilor rezultate din muncă, inteligență și talent. Totuși, în ultima săptămână, lipsa de concentrare te va face să faci greșeli în lucruri cu documente, carduri sau conturi bancare. În plus, pe toată durata lunii, prin comunicarea ta puternică, vei face un bine cuiva din jur, faptă pentru care vei fi recompensat în viitor. Un act de imprudență sau neglijență te va face să te confrunți în luna iulie cu o problemă de sănătate pentru care îți va trebui multă răbdare să o rezolvi prin doctori. Chiar și așa, prin modul tău clar și concis de exprimare, vei reuși să obții documente sau aprobări de la autorități pe tot parcursul lunii. Dacă vei avea o atitudine respingătoare față de cei din jur, în luna august vei declanșa conjuncturi de viață nefaste, de natură karmică. În plus, în ultima săptămână, refuzul tău de a dialoga cu partenerul de viață va duce la șubrezirea relației de cuplu. Totuși, atitudinea plină de căldură pe care o vei avea în ultima jumătate a lunii îl va face pe partenerul tău să se apropie din nou de tine, iar buna înțelegere va fi din nou vizibilă. Prin interacțiunea pozitivă cu cei din jur, în prima jumătate a lunii septembrie, vei beneficia de avantaje în planul drumurilor scurte și comunicarea îți va aduce realizări. În schimb, dacă nu vei gestiona din timp o programare la medic, în prima săptămână a acestei luni, o problemă de sănătate se va agrava. Cu toate acestea, în ultimele 3 săptămâni vei obține rezultate de excepție în activitatea profesională. În plus, farmecul tău personal va avea efecte puternice asupra partenerului de viață și relația se va întări pe termen lung. Totuși, dacă vei fi cuprins de o lene cronică, în ultimele 10 zile ale lunii, veniturile rezultate din muncă vor scădea semnificativ. Tendința spre impulsivitate sau chiar agresivitate din luna octombrie îl va face pe partenerul tău să se depărteze de tine. Dincolo de asta, prin capacitatea de a stabili relații armonioase, vei readuce pacea și înțelegerea acasă în familie. Totuși, conflictele de orgoliu cu cineva apropiat vor duce din nou la înrăutățirea atmosferei familiale, asta în ultima jumătate a lunii.
Nerăbdarea și impulsivitatea din prima jumătate a lunii noiembrie vor face imposibilă recuperarea unor sume provenind din alte surse decât munca ta. În plus, din cauza unor conflicte de orgoliu, relațiile cu membrii familiei nu vor merge deloc bine. Chiar și așa, simțul tău de corectitudine te va ajuta toată luna să-ți păstrezi echilibrul financiar. În luna decembrie, spiritul tău sociabil va atrage simpatia și respectul celor din jur și aceștia te vor susține în tot ce vei face. În rest, influența astrală echilibrată între pozitiv și negativ îți va asigura un final de an liniștit aproape din toate punctele de vedere. Și nu uitați, soarta omului este mereu în mâinile lui.